Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Ca de obicei, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 2 până pe 8 februarie inclusiv, așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în această zodie a Balanței, mesajele pot fi de asemenea relevante și pentru voi. Trebuie să vă reamintesc, este o lectură generală pentru un colectiv larg, așa că vă rog să luați din lectură doar ceea ce voi simțiți că rezonează cu voi. Înainte să începem lectura pentru Zodia Balanță, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunt deja aici, care mă susțin și faptul că apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun din partea voastră. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată și simțiți că acest canal va aduce claritate, va aduce ghidare sau liniște interioară, vă invit de asemenea cu la fel de mult drag să vă abonați și dacă doriți îl puteți susține printr-un simplu like. Ambele sunt gratuite, nu costă bănuți. Haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, din Balanță în această săptămână de februarie. Și avem energia mamei. Avem Zodia Rac, probabil că unii dintre voi poate aveți un ascendent în această zodie, aveți o legătură cu această zodie. Ne vorbește foarte mult de o energie yin, de foarte multă feminitate și eu aș spune că nu o să fiți foarte activi, ca să spun așa, dar asta nu înseamnă că mintea nu o să vă lucreze, că instinctul nu o să vă lucreze sau intuiția. Putem vorbi de o energie mult mai protectoare, mult mai axată pe ceea ce se întâmplă în familia voastră, în relațiile voastre intime și eu aș zice că sunt anumite lucruri în interiorul vostru care nu și-au găsit drumul către exterior și care încă vă frământă. Putem vorbi de o dorință foarte, foarte profundă de grijă, de protecție și cred că o atenție un pic mai mare vis-a-vis de copilul interior din voi. De acel copil care poate a avut la un moment dat dorințe care nu au fost satisfăcute din diferite motive, dar putem vorbi pe partea asta de umbră, de teamă. De teama poate de a deveni părinți, de teama de a intra poate într-o nouă relație, de teama de a, de a încerca într-un fel sau altul să fiți ceea ce voi sunteți, indiferent că vorbim de bărbați sau femei, nu știu, dacă vorbim de voi, dragilor, domni care aveți legătură cu Balanța, aș spune că această săptămână poate să vină cu o ușoară teamă de a vă deschide față de o anumită energie feminină. Iar dacă sunteți doamne, să aveți această reticență în a fi femeie, în a poate a deveni mămică, să existe ceva din lăuntrul vostru, mai ales pentru cei care ați avut experiențe nu tocmai plăcute în copilărie și care acum să vă macine și să vă aducă tot felul de îndoieli și de temeri. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei uite aici din Balanță? Avem un rege de cupe. Dragilor, în această săptămână încercați să vă comportați cât mai diplomat posibil. De ce? Pentru că diplomația, calmul, măsura și înțelegerea vă pot ajuta să rezolvați anumite conflicte. Este un mesaj aleatoriu care probabil trebuia să ajungă la unul dintre voi. Era necesar de știut. Haideți să vedem cu ce vine această primă săptămână de februarie.
Tendința, uite, de a ieși din zona voastră de confort. Foarte interesant. Dragii mei, se repetă cifra 2 și cifra 3. Asta îmi spune că e vorba de ceva, nu știu. Cifra 2 are o energie feminină, pe care o vedem și în energia generală, pe lângă cifra 3, care ne vorbește totuși de Jupiter, de masculinitate, da? O energie yang. Ce ne spune asta? Că e o combinație, aș spune, în această săptămână, o combinație între ceea ce simți și cum acționezi. O conexiune între empatie și creativitate. De asemenea, de abilitatea de a comunica atât verbal, dar și folosindu-te de o anumită artă. Poate a cânta, a picta, da? Să te manifesti, să-ți manifesti anumite trăiri interioare prin intermediul artei. Și asta poate să fie. Dar acum, trecem la cărțile noastre, am discutat despre aceste două cifre. Avem un 2 de bâte. Situația actuală ar putea să se prezinte sau să avea legătură cu ceva familiar care să vă pună în dilemă. Ori legat de familia voastră, ori legat de vreo relație în care sunt și alte persoane involucrate și în care nu vă este foarte ușor ori să vă decideți, ori să ieșiți din această zonă, care din păcate nu mai este chiar atât o zonă de confort pentru voi, pentru că sunteți provocați să găsiți soluții. Ce nu este în favoarea voastră foarte tare în această săptămână? Un 3 de monede. Dacă v-ați bazat pe sprijinul cuiva să vă ajute într-un plan, într-un proiect, în ceva, se pare că lucrurile nu o să iasă atât de bine. Putem vorbi, nu știu, de un proiect, de o idee, de un câștig, poate. În general, nu știu dacă vi s-a promis, domne, dacă erați în căutarea unui job și vi s-a promis ceva, cel puțin în această săptămână lucrurile nu sunt benefice din punctul ăsta de vedere și în general, cam cu orice aspect al vieții, adevărat, în mare parte, mult pe parte profesională și financiară, da, poate că, nu știu, trebuia să așteptați o recompensă pentru ceva ce voi ați muncit și vi s-a spus, domne, săptămâna asta se rezolvă. S-ar putea să nu fie săptămâna asta. Să nu înseamnă că nu o să fie niciodată. Dacă vorbim de partea asta romantică, aș spune că poate perechea voastră, cei care vă aflați într-un cuplu, ați avut ceva discuții, probleme și vi s-a spus, uite, îți promit că o să găsesc timp, îți promit că o să stăm mai mult timp împreună, îți promit că o să facem lucruri, o să facem planuri. Vor veni, nu știu dacă intenționat, neintenționat, lucrurile astea cumva nu vor fi atât de în favoarea voastră. În schimb, ce va fi în favoarea voastră? Un 6 de spade. O tranziție. O tranziție care duce către o schimbare și care te va ajuta într-un fel sau altul, vrei, nu vrei, să te acomodezi, dar să te acomodezi la ceva mai bun. Nu știu dacă o călătorie va avea loc, nu neapărat pentru toată lumea, cei care vă regăsiți, pentru că 6 de spade poate implica într-adevăr și o călătorie sau un contact cu zone unde există apă. Putem spune că săptămâna aceasta este favorabil pentru voi. Această călătorie pe planul muncii știu, lăsați ceva în urmă.
căutați soluții în altă parte și e destul de lucrul ăsta, faptul că vă decideți, domne, nu merge aici, nu-i problemă, mă duc și caut în altă parte. Este o decizie foarte bună și destul de favorabilă și benefică pentru voi. Indiferent că vorbim de job, indiferent că vorbim de bani, la bani chiar ar spune că ori există o luptă pentru o anumită sumă de bani, ori pur și simplu o situație financiară. Se poate întrezări o rezolvare dacă voi veți încerca într-un alt loc. Iar în ce privește partea asta amoroasă, chiar dacă s-a promis ceva și nu se va ține, totuși există oportunitatea unei călătorii în doi, pe care bine ar fi să nu o pierdeți pentru că este chiar benefică pentru voi. Pentru că vă poate revitaliza relația. Sau mai putem vorbi de o dragoste la distanță. Pentru alții dintre voi, cum de asemenea putem vorbi pentru cei singuri de faptul că ideea voastră de a căuta iubirea în alte locuri sau cu alte metode vă poate aduce chiar și începutul unei noi relații sau șansa să cunoașteți persoane interesante și să lăsați acea perioadă de stagnare în urmă. Ce puteți voi controla? Voi puteți controla în primul și în primul rând cum vă afișați lumii. Puteți controla cumpărăteasa, nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva, dar puteți controla, cum să spun eu, propria voastră intuiție, propriul vostru instinct. Puteți controla ce anume este prioritar pentru voi. Ce, cum să spun eu, să vedeți exact care rol vă vine mai bine. De părinte, de prieten, prietenă, de soție, soț, de iubită, iubit. La voi stă această putere. De ce? Pentru că în primul și în primul rând veți avea idei destul de inspirate. Și puterea ca, într-adevăr, abundența, starea de bine să vină în viața voastră, dețineți acest control și e păcat să nu-l și folosiți. Doiul de cupe, ce nu puteți controla, pentru mulți dintre voi, doiul de cupe reprezintă o conexiune care, indiferent cât de mult ați vrea să vă îndepărtați, parcă vă urmărește. Este o conexiune care implică foarte multă pasiune, foarte multă atracție. De asemenea, ce nu mai puteți voi controla este aprecierea și valoarea care vă dă poate șefii voștri sau colegii voștri sau asociații voștri. De asemenea, nu mai puteți controla sau nu veți putea controla, cel puțin nu în deplinătate, cum să spun eu, acele anumite sentimente. Nu puteți controla ce simte celălalt, așa cum poate de multe ori nu puteți controla ceea ce simțiți voi și nu arătați. Pentru că una e să simți și să nu arăți. Și alta e să nu simți deloc și atunci, clar, nu ai ce să arăți. Dar este într-adevăr, ceva aici se întâmplă și se întâmplă foarte intens, foarte profund, mai ales la nivel pasional, la nivel emoțional. Să știți că, în general, doiul de cupe este o energie tare pozitivă, pentru că arată comunicare, arată legături puternice. Și știm foarte bine, nu? Și în relații. Degeaba poți să iubești tu cât de mult ai iubi. Dacă celălalt nu împărtășește aceeași iubire sau aceleași gânduri profunde. Haideți să vedem ce ne spune și Pădurea Mistică, ce mesaj are pentru voi, dragilor, din Balanță. Avem un mesaj, dacă nu mă înșel, cred că mi-a căzut și la, nu știu dacă la Fecioară sau la Leu.
posibil să aveți legătură cu aceste zodii, dacă nu, uite că aceeași carte a căzut. Iubirea unește sufletele. Iubirea este o energie bidirecțională. Atunci când două suflete se atrag, cresc împreună și se completează reciproc. În relațiile intime exprimă-ți iubirea prin intermediul acțiunilor, cu o îmbrățișare, cu un compliment sau cu un act dezinteresat. Este de fapt un îndemn de a nu renunța probabil la iubire, de a nu vă fi frică să fiți iubiți, de a nu vă fi teamă să arătați iubirea prin gesturi, prin acțiuni, prin o simplă îmbrățișare sau printr-un act de, cum să spun eu, în care să nu-ți creezi așteptări. Un moment. Mă scuzați, deci, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această primă săptămână de februarie. V-am spus încă de la lecturile generale pentru această lună, este o lună provocatoare, este o lună care vine cu transformări, vine cu schimbări. Așa că, dragilor, din Balanță, aceasta a fost lectura pentru voi, iar dacă energia, mesajele sau modul meu de a face aceste lecturi au rezonat cu voi, mă bucur că sunteți aici. Iar dacă nu este așa, nu e nicio problemă, nu uitați, fiecare are libertatea de a alege ce fel de conținut își dorește să urmărească. Eu oricum vă mulțumesc tuturor celor care aleg să fie lângă mine, vă urez tot binele din lume, multă energie pozitivă, mult echilibru și multă pace interioară. Așa că până la o nouă lectură, desigur, să fiți iubiți, dragilor!